Măi, Dănuțule, astăzi m-ai zăpăcit, efectiv, m-ai zăpăcit pe peste tot. Gani, hai să reacționăm la niște chestii, bă, Gani, să reacționăm la Minecraft în Ohio, bă. Deci Dănucu a vrut neapărat să reacționăm la Minecraft în Ohio, bă, și m-a obligat să instalez aici moduri, să instalez... Și ia uite, eu văd aici niște gagici. Am văzut la tine, eu văd aici gagici, Dănuț, tu le vezi și tu pe astea? Sunt gagici? Ia uite. Păi ori ne uităm la gagici frumoase. Păi ori ne uităm la Ohio, ori ne uităm la gagici. Să dați like, băi și fete, abonați-vă la canalul Dănuț, în caz că vă uitați la videoclipul ăsta și vă apare videoclipul pe undeva pe YouTube. Dați subscribe acolo, uitați-vă că a scris și v-a zis și Dănuț acolo. Și abă, Dănucule, să intrăm și noi aici să facem chestia Minecraft. Mamă, nici mă lasă să scriu acolo, Dănucule. Ia, stai să văd. Poți să scrii tu acolo, să cauți tu? Că se conectează asta. Ia. Gata, uite. Minecraft Ohio Compilation. Ohio Compilation, așa scrie. Ohio Compilation. Așa, uite. Ăla-i. Dă Enter, ia. Ia, uite ăsta vreau. Ăsta vreau să ne uităm la asta de aici. Uite ăsta. Gata. Mamă, deja a început, bă, Dănucule. Deja a început, ia uite. Stai să-l dau full screen. Gata, ia uite-l, mă. Ai și tu telecomanda asta, laserul, să pornești? Da, bun, hai. Cred că trebuie să dăm acolo. Cred că trebuie să fim mai aproape. Ia uite, bă, nu vrea ăsta să meargă. Gata, hai că i-am dat eu. Ia uite-l, mă. Ia uite-l, bă, Dănuțule, cum face ăla. Dita mai porcul, bă. Mă, câta porc ciopul. L-a făcut și pe ăsta, bă, ia, what the fuck. Mă, câta carne. Mamă, merge cu săgeata, ia. Stă pe săgeată, fii atent. Ia uite, a stat pe săgeată și a explodat. Bă, deci se întâmplă atât de multe chestii. Bă, pescuiește peștele! Bă, ia uite peștele ce pescuiește, bă, Dănuțule, ia uite-te. Ce face, bă, peștele ăsta? Ia uite-l. L-a prins pe Steve. What the fuck? În viața mea n-am văzut așa ceva, efectiv. În viața mea n-am văzut așa ceva. Nu mai vreau să văd pești. Bine, hai că dăm play. Ia uite-l, mănâncă! L-a mâncat! Ia uite. Se urcă pe cal, îi dă viteză. What? Bă, Dănucule! Ce-a pățit calul? A murit videoclipul? Ce s-a întâmplat? Ți s-a blocat și ție? Ți s-a blocat și ție clipul? Da, what? Ia. Ia uite-l. Bă, calul! Ia uite-l. Ce face, mă, calul? Uite, ia. Ia fura nasul. Și se oftică, îi face așa, gen. Ia fura nasul la năsos. Ia, ce face cu sabia asta? Uite, i-a căzut mâna. Cred că l-a durut. Doamne, ce câte chestii sunt pe... Da, mamă, a distrus lumea. Și uite așa s-a făcut, Dănuțule, stai să pun pauză, uite așa s-a făcut Minecraft Skyblock-ul. Știi de Skyblock, nu? Așa s-a făcut Minecraft Skyblock-ul. Fix în felul ăsta, altfel nu-ți place. Nu-ți place Minecraft Skyblock-ul? Ia. Broscoiu. Uite ce față are. Am mâncat inventarul, da. Bă, a fugit mâna cu scotul. Doamne de gie, Minecraft în Ohio e atât de random. Uite, se scuipă ăștia între ei. What? Îi mănâncă scuipatul și... What? Ce naiba? Ia uite. I-a luat capul. Și acum o să aibă... Asta vreau să zic, o să facă ca dragonul sau ce? Ce e aia? What? S-a supărat ăsta și a plecat. De-aia nu găseam piramide. Da, exact. Exact. Bă, l-a pus la Steve, ești nebun? Cum ar fi, Dănuț? Cum ar fi să-ți faci tu o casă din asta și dintr-o dată să-ți vină un Enderman așa cu un TNT-ul în mână și să explodeze în living? L-aș bate. Bă, e prank nebun ăsta. Asta e, efectiv, e unul din prank-urile alea nebune rău de tot. Ia. Uite cum sare ăsta. L-aș chema pe Unciu. Bă, ăla s-a supărat, ia, fii atent. A călcat pe el și... What? Și uite-l pe ăsta cum s-a transformat. S-a făcut genuțul puternic, ești nebun? Ia, ăsta ce face? What? A murit Envil-ul în loc să moară Iron Golem-ul.
Uite. El a dat înapoi pe ăla. Ok, a făcut un snow golem. Ia! Doamne! Tu ai văzut cum a făcut chestiile alea? A luat o razna, chiar că a luat-o. Ia uite, un bulgăre de ăsta de zăpadă. Bulgăre de zăpadă dă cu snow golem, gen. Ia. Uite, a făcut picioare, se duce înapoi în overworld. Au luat o razna, bă, oamenii de zăpadă, bă. Explodează ăsta acum. Deci, Minecraft-ul, efectiv, Minecraft-ul din Ohio e alt Minecraft, efectiv. Deci așa se joacă oamenii în Ohio, frate. Deci așa joacă oamenii din Ohio Minecraft, incredibil. Ia. Ce a fost, mă, ăla? Ia. Ce e, Dănuțule? Nu mai vrei să asculti muzica aia? Nu mai vrei să o asculti. Nu-ți place. Bine. Mai mișto e piesa noastră. Este? Mă rog, piesa noastră, piesa mea. Pentru tine. Ia. Ce a făcut? Ia, a venit dragonul. Ia tăiat aripile. Ia tăiat aripile la dragon. Uite cum merge acum dragonul. Doamne. What? Bă, de ce arunce la Dănuț? Bă, nu mai trece pe tastatură. Găsești aici videoclip. Uite, gaura neagră. Așa ai făcut și tu gaura neagră din Minecraft. Dănucule. Ba da, și tu ai făcut-o așa. Ia, taie copacii. Ce mai face? Momo! A tăiat tot ăla de la copac, ai văzut? What? Cum vine asta? Nu-i tai așa, Dănuț, nu mai minți. Ia uite Camila! Camila din 1.20! What? Ai văzut cum a făcut Camila din 1.20? Uite un lei. A făcut picioare și merge lei-ul pe jos, nu mai zboară. Ia uite-l. Bă, cum era asta aici, ziceai că vine din ecran așa și vine spre noi. Jap. Da, așa mi se părea. Ia uite. Bă, ferește-te. Uite, aruncă cu patul în el. Ai văzut? A tras cu patul, n-a mai tras cu săgeata. L-a făcut un blaze de zăpadă. Doamne, ferește-mă. Uite-te și tu cum sunt astea, bă, Dănuțule. Ia! Doamne! Bă, știi cum e faza asta, Dănuț, cu lava asta de aici? Cu dita mai lava, așa? Știi cum e? E efectiv... Doctorul mi-a spus că am voie doar o felie de pizza. Și felia de pizza e cât masa de mare, gen. Așa și asta e gen... Da, efectiv. Și asta e ceva de genul. Doctorul mi-a spus că am voie să beau doar un suc pe zi. Sucul. Gen, e tot ăsta. Ia. Asta ce face cu slime-ul? A pus un... What? Nu am înțeles faza aia. Eu te-l pe ăsta. Gata. Merge pe lateral. Mă, ce portal de nether e ăsta, vere? Iute-l. Ce portal e ăsta, mă, de merge? What? Cum e posibil să funcționeze portalul ăla? Uite cât de mici sunt acum ăștia. Nu pot să cred. S-au făcut mici ca mine. Exact. Ia. L-a explodat patul ca un creeper, ai văzut? Deci patul ăla zice că e creeper. Ia. Un wither, dar de fapt e de skeleton, gen. E un skele wither ăsta. Așa, pat mai bine nu mai dorm. Ia. Ia spar capul lui Steve, bă. Ia-ți. Ia spar capul lui Steve, bă, băiatule. Ia uite. I-a căzut hornul. Ia. Ce a făcut, mă, ăsta? S-a transformat ăla. Ești nebun? Capră. S-a transformat ăla, bă, what? Pleacă patul. Fuge cu patul, bă, ești nebun, uite-te și tu. Pleacă patul, bă, băiatule, what the fuck, Ia. Zboară pe lună? S-a dus pe lună, bă, ești nebun. Ia. S-a prăjit acolo cărnița de oiță. Și uite-l pe ăsta acum. A făcut picioare și a plecat. Și Iron Golem a explodat. Ăla a făcut un nou. Doamne, deci... Bă, Minecraft... Doamne! Ce-i, mă, aia? Și uite-l pe ăla.
L-a aruncat. Și era o să se întoarcă, o să vezi. 100% o să se întoarcă ăla. Ia uite-l. Ia uite, armură de diamant. Ia. Și acum ce mai face? Ia uite, s-a făcut ăla om. L-a tuns pe Steve. L-a făcut chel pe Steve. L-a făcut chel pe Steve. Efectiv, l-a făcut chelios pe Steve. Bă, ce tare e ăsta, ești nebun. Ia uite-l. Gălata de Steve. Ia. Apă de Steve. Uite, șulcărul. Nu pot să crezi. Zboară asta acum. Doamne. Deci nu mai... Da, a plecat și ăla, da. Ia. A spart creeper-ul. Doamne. Băi, deci sunt... Efectiv... Ia. Elicopterul. Elicopterul de luptă. Ești nebun? E efectiv elicopterul de luptă. Dinnerbone. Nu știu de ce zboară toate. Uite-l pe Dinnerbone. Crește copacul invers. Ăla se duce invers. Se duce și casa invers. Cum fac chestiile astea? Eu nu înțeleg cum reușesc. Iată, vine cu Nokia, bă, sparge cu Nokia, mă. Bedrock-ul, că e mai puternic. Știi ce e aia, Nokia? Dănuț. Cum nu știi ce e Nokia? Mamă, ești prea tânăr pentru chestia asta, efectiv. E un telefon și era cel mai puternic telefon. Nu mă joc Minecraft. Era cel mai puternic telefon, bă, Dănuț. Ia uite-l. L-a pe sus cu patul. I-a pus de mâncare acolo. S-a supărat mâncarea și a plecat. Ia. Bă, nu cred că funcționează așa pistonul, sincer. Eu nu cred că funcționează așa pistonul, gen. Nu cred că ăla e pistonul care funcționează așa. Ia. Iară vine mă ăsta și-l ia. Ia. A pus TNT Flint and Steel-ul. What? Stai. Deci... Nu, deci sunt niște chestii din astea de te doare mintea. Ia uite-l. Am făcut asta. Era mișto dacă în loc de chestiile alea era capul lui Steve, știi? Ia. Face portalul de obsidian din nimic. Și acum, uite, pleacă și portalul, gen. Doamne, iartă-mă. L-a turtit. Eu de l-a turtit. Îl sparge, îl face, îl drege. Uite, îl ia, îl pune, îl zăpăcește. Ce mai vrei, Dănuț? Ce vrei? Vrei să pui pauză? Ce vrei să faci? Ia uite, porcul creeper, bă. Ce vrei și tu? Să ne jucăm așa. Ne jucăm, bă. Ne jucăm. Găsesc, fac eu posibilitate să ne jucăm pe ăsta. Așa. Da? O să fac eu posibil să ne jucăm pe Minecraft Ohio Edition. Pentru tine, Dănuț, o să fac chestia asta posibilă, să știi. Pentru tine fac chestia asta posibilă. Mai vrei să ne mai uităm la un videoclip ceva? Nu mai vrei, gata. Hai să vedem finalul la asta. Hai să măcar să uite, mai e jumătate de minut. Mai e jumătate de minut la asta, ia. Să vedem ce se întâmplă. L-a făcut mare, îl mănâncă pe ăla. Ia, uite-l! L-a făcut gras! S-a pus grasul cu fundul pe el. Și gras și chel. Ia. A aruncat diamantul în lavă. Nu, credeam că pescuiește diamantul înapoi, ești nebun. Ia. A intrat bărbatul, s-a culcat ăla peste el. Doamne ferește-mă. Și uite, ăsta încă stă aici. Se duce la Dumnezeu. Doamne ferește-mă, efectiv. Bă, Dănuț, sper că ți-a plăcut video-ul ăsta. Poate mai reacționăm la chestii dacă le plac chestiile astea oamenilor. Am râs și eu mult, bă, a fost mișto. Chiar a fost mișto. Deci, oameni buni, dacă mai vreți să vedeți din astea, abonați-vă la canalul Dănuț, dați like, share, subscribe, coment toate nebuniile astea. Nu uitați de like de toate chestiile, efectiv. Și Dănucu, aici de față, promite că o să mai posteze chestiile astea dacă vă place și vouă. Da? Așa că, na. Ne vedem și ne auzim data viitoare. Pa, pa!